Măicuță sfântă, cea care vindeci și mângâi sufletele cele îngreunate, salvarea celor înrobiți de griji și de nevoi și făcătoarea de minuni a celor ce nădăjduiesc în tine. Din înălțimea cerurilor, de unde neajunsă numai de Domnul, șezi și îi veghezi pe cei cu inimă curată. Privește către mine și vezi-mi tu nevoia și îndurarea. Rânduiește-le tu, Maică bună, pe toate, prin puterea ajutătoare cu care ai fost înzestrată de Dumnezeu, astfel ca să nu mă mai ajungă trimiterile necurate ale vrăjmașilor mei. Dezleagă-mă de îndată de orice vrajă, farmec, blestem, de ochii cei lacomi și de vorba cea prefăcută, de invidia celor ce poftesc ce e al aproapelui lor și de uneltirile celor ce caută să dezbine ce Dumnezeu a unit întru voia sa. Scapă-mă de tot sfatul rău, de toată stricăciunea și supărarea care mi-au fost trimise și dăruiește-mi în loc izbândă în fața acestora și bucurie neamăgitoare. Căci nu e om cu rea voință care să biruiască în fața puterilor tale cele sfinte și în tine îmi pun nădejde în numele Fiului tău și Mântuitorului meu, Iisus Hristos. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică născătoare de Duh Sfânt, cea cu trup neîntinat, prin care însuși Dumnezeu s-a întrupat, cea ce grăbești a sări în ajutorul celor în nevoie și faci minuni pentru cei ce se închină ție. Maică, nu e creștin care să fi căutat la tine alinare și să nu fi aflat bunătatea inimii tale. Și iată-mă acum și pe mine, cel ce cu nădejde se încrede în binefacerile tale. Căci cu credință neslăbită, dar și cu nevoință neîmplinită, îți cer să mă izbăvești de cele grele ce apasă pe trupul și pe sufletul meu. Scapă-mă de toate grijile mele care mi fură liniștea și mă împiedică să împlinesc în tot ceasul voia lui Dumnezeu și nu mă lăsa să pășesc pe drumul deznădejdii și al rătăcirii, ci vechează tu asupra mea, Fecioară Sfântă, și prin darul tău cel înainte vederii, ferește-mă de orice rău ce ar putea să-mi stea în cale. Dar nu mă feri de minunile tale și de toate cele ce sunt de trebuință pentru mântuirea sufletului meu. În numele Fiului tău, Duh Sfânt întrupat și fără de păcat. Amin.